Bună ziua! Vă rog. Acum, spuneți-mi ce avem concret vis-a-vis de copilul lui Pascu. Mai concret o să fac doar de numărul ei și o să întrece copilul. Dar ea este dispusă să vorbească cu mine sau... Da, o să vorbească, vă zic eu. Da, este că o să vorbească. Cum stabilim în schimb, adică cum dovedim în schimb că nu este o impostoare? Facem testul ADN, de salivă sau de păr sau de orice. Ea este dispusă să facă copilului treaba asta? Da, e dispusă să o vedească, dar nu vrem să apărăm televizor. Nu, dar eu trebuie să vin cu niște probe. Ea a fost contactată de Pascu în perioada asta? Nu. Păi atunci eu vă aștept cu noi telefoane sau... Da, și... Probe și cu probele. Și cu probele, da. Știți în ce cauză? Că altfel... Dacă nu puteți vedea televizor și să... Nu este problemă. Eu vă garantez că vă protejez identitatea și nu veți avea absolut nimic de suferit. Înțeleg. Nu, dar trebuie să-mi furnizați mie tot ceea ce îmi face această afirmație mie credibilă. Da,